Good afternoon. Bună dimineața. Good afternoon. Morning. We are saying good morning here. Bună dimineața. Bună dimineața, România. I hope everyone is perfectly fine. Sorry. I hope everyone is Sper că perfectly toată lumea fine. este în regulă. My name is Yasir Mirza. Numele lui este Yasir Mirza. I come from London. Eu vin din Londra. And who am I? I have just told my story here. Și vreau să împărtășesc povestea mea cu voi aici. I'm a common man, a normal person like you. Sunt un om obișnuit ca și voi. I was working in a metal fabrication. Lucram în industria metalurgică. On 2nd of October, I came to know about this opportunity. Pe 2 octombrie am ajuns să aflu despre această oportunitate. And through a friend who called me from Pakistan. Eu am ajuns în Londra din Pakistan. And I googled OneCoin. Și am căutat pe Google OneCoin. And you know what I found there? Și știți ce am găsit? Don't you know? Știți? But I didn't believe Google. Dar eu nu l-am crezut pe Google. Because I wrote Google scam. Deoarece am scris Google scam. Came 60,000 pages that Google is scam. Și am găsit 50.000 de pagini că Google este un scam. So I wanted to go to the presentation, see myself what actually OneCoin is. Am vrut să merg la o prezentare să văd chiar eu ce se petrece aici. On 14th of November, first time I went to Stockholm, Sweden. Pentru prima dată, pe 14 noiembrie, am ajuns la Stockholm, în Suedia. I saw 4,000 members under one roof, all happy faces. Am văzut 4.000 de oameni într-o sală, toți cu fețele fericite. I went with the list of my questions. M-am trecut prin lista mea de întrebări. I asked my upline Glenn Smith, I have all these questions, I need the answers. Și am cerut upline-ului meu, Glenn Smith, uite, am toată această listă cu întrebări, am nevoie de răspunsuri la ele. He told me, okay, after the event, keep your questions in your pocket. El mi-a zis, te rog, țineți întrebările în buzunar, după eveniment le răspundem. After the event, in the event I saw Dr. Ruja, I heard her vision. În cadrul evenimentului am văzut pe Dr. Ruja, am văzut viziunea ei. And there on that event, what I understood that Kari Walrus was nominated as a European ambassador. Și ce am mai înțeles la acel eveniment, că atunci, în acel moment, Kari Walrus era nominalizat ca și ambasadorul companiei pentru Europa. I asked Dr. Ruja so that we can start events in London. Și atunci am întrebat-o pe Dr. Ruja, deci putem începe evenimente în Londra? She told, go back and start working. Și ea a spus lui Yasir, du-te înapoi și începe să muncești. So I went back. Deci m-am dus înapoi. And being the first one in one country, și fiind primul într-o țară, is advantage and disadvantage on same time. Are și avantaje, dar și dezavantaje. Advantage is that everyone comes in your downline. Avantajul este că toți vin în downline-ul tău. And disadvantage, you don't know how to do the job. Și dezavantajul este că habar n-ai cum să faci munca. But at that time, I came to know that there is one person who can help me. Dar la acel moment am aflat că de fapt există o persoană care mă poate ajuta. One and only European ambassador Kari Walrus. Unicul ambasador al nostru pentru Europa, Kari Walrus. I called him, I told him, please help me build UK. Și l-am sunat și am spus, te rog, ajută-mă să construiesc Marea Britanie. He told me, okay, give me 1,000 people under one roof and I'll come to London. Și el mi-a spus atunci, adună 1.000 de oameni sub un singur acoperiș și o să vin la Londra. I had only 150 people in my team and I thought, it's impossible, how can I give you? Aveam doar 150 de oameni în echipa mea și mă gândeam, este imposibil, cum pot să fac asta? He told me, I give you 2 months and you have to do it and you can do it. Și el mi-a spus, îți dau 2 luni, va trebui să o faci, poți să o faci. I made a promise, yes, I will do with you. Am făcut o promisiune atunci, da, o să o fac. So on and off we were chatting and he was pushing me hard and hard. Și în tot acest timp în care discutam, el mă împingea din ce în ce mai puternic.
Just in 2 months' time, I have done 1,500 people event in London. Doar după 2 luni de zile am făcut un eveniment cu peste 1500 de oameni în Londra. And today there are 21,000 plus members in my team. Și astăzi sunt peste 21.000 de membri în echipa mea. I have 2 blue diamonds in my team. Am 2 diamante albastre în echipa mea. 11 diamonds. 11 diamante. 43 de smaralzi. 148 de rubini. 451 sapphires. 451 de safiri. Și one thing Kari told me. Un lucru pe care mi l-a transmis. He told me you don't have to be great to start. Nu trebuie să fii grozav ca să pornești. But you start to be a great leader. Dar începe ca să ajungi un mare lider. And because of his help, și datorită ajutorului lui, today I'm there. Astăzi sunt acolo. Thank you very much, Kari. Mulțumesc foarte mult, Kari. That's very emotional whenever I talk about Kari. I can't. Este foarte emoțional de fiecare dată când vorbesc despre Kari, simt așa. I feel he is the angel who is helping every single one in the whole Europe. Simt că el își dorește să ajute pe oricine în toată Europa. Can I ask everyone to give rounding applause to Kari, please? Vă rog, pot să vă rog să acordăm un rând de aplauze pentru Kari. Thank you, Kari. Mulțumesc, Kari. Yesterday when I was looking at this list, ieri când mă uitam la această listă, if you see under my name is one legend. Dacă vedeți sub numele meu este o legendă. Holton Buggs. Holton Buggs. Can you imagine that I started 10 months ago? Puteți să vă imaginați că eu am început doar în urmă cu 10 luni? Beating so many people and networkers from all of their life. Iar acest om a fost networker din întreaga lui viață. And I believe if I can do, și eu cred că dacă eu pot să o fac, each and every one of you can do. Oricare dintre voi poate să o facă. Yes. What I wanted to tell you guys that if you work like a team, everything is possible. Dacă voi vă puneți un vis, orice este posibil. I start helping my team and not to repeat the mistakes what I have done. Sorry? I have helped my team not to go... Eu mi-am ajutat echipa mea să nu repete greșelile pe care eu le-am făcut. And because of that, și datorită acestui aspect, this miracle happened. Acest miracol s-a petrecut. This blue diamond in my team, he is on number 24. Acest diamant albastru din echipa mea e deja la poziția 24 pe listă. Deci, this is the business. Whoever works hard can go on the top. Este exact afacerea în care dacă muncești din greu poți să ajungi în top. Today's topic is why OneCoin. Why I started OneCoin. Discursul de astăzi este despre de ce OneCoin. OneCoin is a global payment system. OneCoin este un sistem de plăți global. Creating our own system of payments. Că ne-a creat propriul nostru sistem de plăți. But if you see, go back in time and see how the currency started. Dacă mergem în timp în urmă și ne uităm cum au pornit tranzacțiile, monedele. We didn't have money, we start exchanging things. Când nu aveam bani, am început să schimbăm lucruri. And in some countries still, if you don't have something to do, you work for them. Și atunci când nu aveai anumite lucruri, trebuia să muncești pentru ele. And why money was created? De ce au fost banii creați? Because we didn't have smaller things to give. Because we didn't have small things to deoarece nu aveam lucruri mici pe care să le putem oferi. That's why we got the commodities in the business. De asta am adus aceste bunuri în afacere. Gold and silver coins started.
cum e, de exemplu, monedele de aur și de argint. And then we started paper money. Și apoi au venit banii de hârtie. Then, afterwards starting credit cards, Mastercards. Și apoi au apărut cardurile de credit. And one thing is clear, the future is all about cryptocurrency. Și un lucru este clar, viitorul are legătură cu moneda digitală. Because of its unique technique of counterfeiting and security. Datorită aspectului de securitate care este unic în felul lui. Why cryptocurrency is the future? De ce este moneda digitală viitorul? And why not the paper money? Și de ce va înlocui banii de hârtie? Why not the paper money? De ce nu banii de hârtie? Because paper money can be lost, can be stolen, can be burned, damaged. Deoarece banii de hârtie pot fi pierduți, arși, furați. And when we send across the borders, we need to pay a lot of fees. Și că atunci când ne facem plăți transfrontaliere, plătim o mulțime de comisioane. And governments printing every single year, so devaluation of the money. Și cum guvernul scoate bani în fiecare an, le scade valoarea. Există inflație. In result, everything gets more expensive. Everything gets și astfel totul devine din ce în ce mai scump. And today 2 billion people are out of the banking Și system. astăzi încă mai sunt 2 miliarde de oameni care nu au acces la sistemul bancar. And there is only one solution. Și există la acestea doar o singură soluție. Cryptocurrency. Moneda digitală. Because cannot be copied, stolen. Nu poate fi copiată, nu poate fi furată, nu poate fi pierdută. Tranzacțiile sunt instant și fără și libere de comisioane. What Bill Gates said is very important. What Bill Gates says is Ceea very ce spune important. Bill Gates este foarte important. In future, financial transactions will be digital, universal and almost free. În viitor, tranzacțiile financiare vor fi digitale, universale și aproape gratis. 3 words are very important. 3 cuvinte sunt foarte importante. Digital, universal and almost free. Digitale, universale și aproape gratis. I will give you an example with that. Vă dau un exemplu. There was a time we used to write a letter on a paper. Era o vreme când scriam un caracter pe hârtie, o literă pe hârtie, o scrisoare pe hârtie. And we used to fold it and put in the envelope. Și în acel moment o împătuream și o puneam la poștă. Put on the stamp and leave it in the post office. O puneam într-un plic și apoi o duceam la poștă. How many people are doing this still today? Câți mai fac încă asta astăzi? Throw him out. Today what we are using is WhatsApp. Ceea ce folosim noi astăzi este, de exemplu, WhatsApp. Digital, universal, almost free. Digital, universal, aproape gratis. Now you understand what he wants to say? Acum înțelegeți ce vrea el să spună? What is cryptocurrency and what actually means mining? Ce înseamnă, de fapt, procesul de minare? This is number 10. This is my algorithm and I start mining. Acesta este algoritmul meu și încep minarea. 5 plus 5 is a digital coin, a code. 5 plus 5 este un cod digital. Like this, all of them, these are the digital coins. Din această perspectivă, toate acestea reprezintă monede digitale. And finding these codes is called mining. Și a găsi acest cod se numește minare. How cryptocurrency works, I want to explain it to you in a very simple way. Cum funcționează moneda digitală? Vreau să vă explic într-un mod foarte simplu. I come here and I see this house is Kari's and this building is from Bella. Eu sunt aici și văd această casă care este a lui Cari și această clădire care este a lui Bella. I just jump in and I say, no, this is mine and this is mine. Eu doar sar aici și spun, nu, asta e a mea și asta e a mea. Kari takes me to the council house. Cari o numește... Takes me to the council register house. Cari mă duce la registrar. And there on the register is written, this house is Kari's and this building is Bella's. Și acolo mi-arată că este scris pe hârtie, această casă este a lui Cari și această casă a lui Bella. And I am proven wrong. Și eu sunt demonstrat, mi se demonstrează că eu greșesc.
și că niciuna nu e a mea. Now I can buy that house from Kari, paying him money. Acum cumpăr această casă de la Cari, plătim bani, And if he transfers to me, și dacă mi transferă mie, the house will remain on its place. casa va rămâne în locul ei. The only thing which comes to me is the control of that house. Singurul lucru care vine către mine este deținerea de control asupra casei. Digital currency works exactly same. În același mod funcționează și moneda digitală. Just imagine this house is a digital coin with one control. Imaginați-vă că acea casă nu este altceva decât o monedă digitală și ea are un deținător al ei, un controlor. We can send the control of the half house or even the quarter. Putem să trimitem controlul asupra jumătate din această casă sau asupra unui sfert din această casă. That's why it cannot be copied. De asta ea nu poate fi copiată. And cannot have the frauds. Și de asta nu putem să avem fraude cu moneda digitală. Because all these coins are registered somewhere. Deoarece toate acestea sunt înregistrate în mod digital undeva. Ele există în mod digital undeva. And in digital currency, Bitcoin was the pioneer. Și în moneda digitală Bitcoin a fost pionerul. You know, when I started OneCoin, I understood that until I don't understand Bitcoin, I cannot explain OneCoin. Eu când am început acest proces, am înțeles că până nu înțeleg cu adevărat Bitcoin, nu o să pot să explic OneCoin. Now when I'm presenting to the people, Astăzi când prezint la oameni, people come and ask me about Bitcoin. oamenii vin și mă întreabă despre Bitcoin. They tell me this is true, this is not. I tell them, come to me, I'll explain you what Bitcoin is and why we are better than that. Și astăzi eu le spun când vin la mine, vino la mine să-ți explic ce este Bitcoin și de ce suntem mai buni decât Bitcoin. Bitcoin came in 2009. Bitcoin a apărut în 2009. No one knows who created it. Nimeni nu știe cine l-a creat cu adevărat. And do we know who created OneCoin? Știm cine a creat OneCoin? Yes. So you know why we are better than that. Acum știți de ce suntem mai buni din punctul ăsta de vedere. Total capacity is 21 million. Capacitate totală 21 de milioane de monede la Bitcoin. After 1st October we'll be producing 120 billions. După 1 octombrie noi știm că o să avem 120 de miliarde de monede în OneCoin. This is the second reason why we are better. Acesta este al doilea motiv pentru care suntem mai buni. Started at 10 cents. A pornit la 10 cenți Bitcoin. It went out of the range of a common man. A ieșit rapid din area de acoperire a unui om obișnuit. This is the third reason we will be better than Bitcoin. Asta este al treilea motiv pentru care o să fim mai buni decât Bitcoin. You need special skills to mine them. Ai nevoie de abilități speciale pentru a obține Bitcoin? OneCoin teaches all of us how to mine a coin. În OneCoin poți să înveți foarte rapid cum să îl minezi. Price went too high, no control on the price volatility. La Bitcoin prețul s-a dus prea sus, nu există control asupra volatilității. No KYC, so can be used for all illegal purposes. Nu există procedura KYC, poate fi folosită pentru tranzacții ilegale. Only 800,000 people use Bitcoins. Doar aproximativ 800.000 de oameni utilizează Bitcoin. Out of them, 250,000 have one Bitcoin or more than one. Doar 250.000 dintre ei au mai mult de un Bitcoin. They have only 100,000 merchants. Au doar 100.000 de comercianți. Next 2 years' time, we'll have 10 million members. În următorii 2 ani noi o să avem 10 milioane de membri. And we'll have 1 million merchants. Și o să avem 1 milion de comercianți. We will be 10 times stronger than Bitcoin. Vom fi de 10 ori mai puternici decât Bitcoin. Soon Bitcoin will become a history. În curând Bitcoin cu adevărat va deveni istorie. If you own a Bitcoin of 610 euros, how much profit you going to make? Dacă astăzi deții un Bitcoin la 610 euro, cât profit vei face? And that money spent in cryptocurrency education, can you know the profit you're going to make? Înțelegeți profitul pe care o să-l facem? Yesterday I understood that even Nicolae Gutsa is doing OneCoin. Yesterday I came to know even Nicolae Gutsa is doing OneCoin. Am aflat că până și Nicolae Gutsa face OneCoin. I heard one of his song. Am auzit unul dintre cântecele lui. He was saying, cu 1000 fac un miliard. Cu 1000.
Am auzit unul dintre cântecele lui că 1000 fac 1 miliard. So when I heard that, I thought, oh, he's doing OneCoin. Nothing. Când am auzit asta, m-am gândit, face OneCoin. There is no other business where you can do so much money. Deoarece nu există nicio altă afacere în care poți face atâția bani. Bitcoin meant for 2 types of people only. Bitcoin este doar pentru 2 tipuri de oameni. IT specialists and the rich people. Pentru specialiști IT și pentru oamenii bogați. And where is the opportunity for a common man like me and yourself? Unde este oportunitatea pentru un om de rând ca mine sau ca voi? Bitcoin is not for a poor man. Bitcoin nu este o monedă pentru oamenii săraci. That's why it has done nothing for us. De asta nu a făcut nimic pentru noi. And what OneCoin is doing because of this amazing lady. Și ce face OneCoin datorită acestei doamne minunate? This lady is the best expert in crypto finance. Această doamnă este cel mai bun expert în monede digitale. I don't need to go in details. Nu trebuie să intru în detalii, but just want to prove one thing. Dar vreau să vă demonstrez un singur lucru. This whole system of OneCoin, acest sistem întreg al OneCoin, will only prove how intelligent she is. Va demonstra how intelligent she is. Cât de inteligentă este ea. Just look at that. Just look at this. Doar uitați-vă la asta. OneCoin didn't open the source code yet. OneCoin nu a deschis încă codul sursă. That's why it stops the IT specialists. De asta îi oprește pe cei care au cunoștințe în IT. Every single one has to start with a package. Toată lumea care vrea acces la monedă trebuie să plece cu un pachet. It educates everyone about cryptocurrency. Educă pe toată lumea despre moneda digitală. Gives us a lifetime opportunity to mine the coin on a low price. Ne oferă oportunitatea vieții de a mina moneda la un preț scăzut. Provides us tokens to mine the coins. Putem cu tokenii din pachete să minăm monedele. And then gives us opportunity to learn the trading. Și ne oferă oportunitatea deja să învățăm cum să tranzacționăm. In today's date, it is the biggest cryptocurrency on this planet. Și astăzi ea este deja cea mai mare monedă digitală pe planetă. Because it is laying down the foundation. Deoarece așează fundamentul, așează baza. This foundation, none other currency has done so far. Nicio altă monedă digitală nu a mai creat această bază. That's why people like me, de asta oameni ca mine, who never knew about digital currency, care nu știau niciodată, n-auziseră informații despre moneda digitală, and are standing here and educating about cryptocurrency. Pot să stea astăzi aici să educe, să-l întrești despre moneda digitală. What OneCoin offers you? Ce vă oferă OneCoin? If you understand this slide, dacă înțelegeți acest slide, you will go out to conquer the whole world. Veți merge afară să cuceriți întreaga lume. OneCoin gives you a package with 2 things. OneCoin vă oferă în pachet 2 lucruri. Theory and practical. Teorie și practică. In theory it gives you videos to watch, get knowledge. În teorie, legat de partea de teorie, vă oferă posibilitatea de a acumula cunoștințe. And then do some tests. Și apoi să faceți câteva teste. Once you pass the test, you are given some certificates. După ce treceți aceste teste, vi se oferă diplome. And then gives you the opportunity to become rich. Și asta vă oferă oportunitatea de a deveni bogați. And do this thing practically. Și apoi să faceți efectiv practic aceasta. Mine your coins. Să obțineți monedele, să le minați. With the tokens. Cu tokenii. And then it gives the opportunity for the merchants. Și apoi oferă posibilitatea să folosim monedele la comercianți. What are the achievements of OneCoin? Care sunt realizările OneCoin? Fastest growing cryptocurrency. Cea mai rapidă monedă digitală ca și creștere. Fastest growing network marketing company. Cea mai rapidă creștere ca și companie de network marketing. It hit 1 billion in 11 months. A atins $1 miliard în 11 luni. Microsoft took 9 years. Microsoft i-a luat 9 ani să atingă această sumă. And Apple took 7 years to hit a billion. Iar lui Apple i-a luat 7 ani să ajungă la această sumă. It has created 300 millionaires in 1 year, first year. A creat deja 300 de milionari în primul an. And in the second year, I'm one of them as well. Și în al doilea an eu deja sunt unul dintre ei.
Just in 10 months' time, Doar în 10 luni, a simple person like me, un om simplu ca mine has hit million in commissions. a obținut peste 1 milion în comisioane. And more than... And today I have more than 500,000 coins. Și astăzi am peste 500.000 de monede. 2.3 million members. Astăzi suntem peste 2,3 milioane membri global. 6 earners in the top 10. Avem 6 membri One Life în primii 10. This slide is very important. Acest slide este extraordinar de important. Because one thing is pioneering the market. Deoarece o companie face pionera pe piață. The other thing focusing on the common man. Cealaltă focalizându-se pe omul obișnuit. And will take over the market. Și va lua toată piața. In cryptocurrency, someone pioneered. La fel și moneda digitală, cineva a făcut pionerat. But didn't lay the foundation. Dar nu a pus bazele. And whoever is laying down the foundation will be number 1. Și cine astăzi pune bazele va fi numărul 1. Can you tell me which is that company? Puteți să spuneți care e această companie? None other than OneCoin. Este OneCoin. Many people, they come and they tell me I can't convince anyone. Mulți oameni vin la mine și îmi spun nu pot să conving pe nimeni. These are the things what I'm going to start talking from my heart. Asta este I'm talking from my heart. Și acum este momentul când vorbesc din inimă. I respect all the Romanian nation. Eu respect întreaga Românie. Because in 99 I came first time here to become doctor. Fiindcă prima oară în 1999 am venit aici să devin medic, doctor. I couldn't become doctor because of my circumstances. Nu am putut să devin medic datorită circumstanțelor mele. But Romania gave me my better half. Dar România mi-a dat jumătatea mea mai bună. My lovely wife Fatima. Soția mea Fatima. That's why de aceea I want to give you a gift. Vreau să vă ofer un dar. I will give you that gift which will make you millionaire. O să ofer acel dar care vă va face milionar. Every single one who is struggling, oricine se zbate, who is saying that I can't convince someone, care spune nu pot să conving pe nimeni, I want to quote one thing from the Bible. Vreau să citesc ceva din Biblie. Same thing is in our Quran. La fel este și în Coranul nostru. When Noah was building his ark, când Noah își construia arca, he told God that I can't convince people to jump in the boat. Îi spunea lui Dumnezeu, nu pot să conving oamenii să sară în barcă. At that time God told him, și în acel moment Dumnezeu i-a spus, don't cry. Nu plânge. Your job is not convincing the people. Slujba ta nu este să convingi oamenii. Just tell them what's coming. Doar anunță-i ce vine. And even the animals will jump in the boat. Și până și animalele vor sări în barcă. What you get from this lesson? Ce învățăm din această lecție? That you don't have to convince anyone. Că nu trebuie să convingem pe nimeni. Just tell them what's coming. Doar anunțați ce se va petrece. And what's coming? Și ce se va petrece? And what's the future? Și care este viitorul? Only digital currency. Doar monedă digitală. And that digital currency is only one. Și acea monedă digitală va fi unică. And that is the best one. Și va fi doar cea mai bună dintre ele. And what's the name of that currency? Și care e numele acelei monede? OneCoin. We have the best lady in the business. Avem cea mai bună femeie, cea mai bună doamnă din afacere. Best ambassador here. Cel mai bun ambasador aici. Best company. Cea mai bună companie. Best coin. Cea mai bună monedă. And best of the best people here. Și cei mai buni dintre cei mai buni aici în sală. Just want to tell you that each and every one of you is a champion. Vreau să vă spun că fiecare dintre voi este un campion. I'll give you one example. O să vă dau un exemplu. When we were born, când ne-am născut, our dad throwed 500 millions of sperms. Eu m-am născut din 500 de milioane de spermatozoizi. And the race started. Și a început cursa. And the race went on. Și cursa se desfășura.
And there is one champion și există un campion which reached to the, care a ajuns la ovul it has beaten 500 million competitors. și a trecut 500 de milioane de competitori. And result of that, you and me, we are here today. Și ca rezultat acestui lucru, eu și voi astăzi suntem aici. Company is the best. Compania e cea mai bună? Lady is the best. Doamna e cea mai bună. Ambassador is the best. Ambasadorul e cel mai bun. You are a champion. Voi sunteți campionii. What else you need? What else you need? Ce altceva mai aveți nevoie? Today, Astăzi, every single one is talking about OneCoin toată lumea vorbește despre OneCoin. because it has become a revolution. Deoarece a devenit o revoluție, We are not convincing anyone here. nu mai convingem deja pe nimeni aici, We are just opening the eyes. doar le deschidem ochii. A lady a little while before she told two words. O doamnă a venit mai devreme și a spus două cuvinte. Deschide ochii. Deschide ochii! My job is to tell you, just open your eyes. Slujba mea aici este să vă spun, deschideți ochii! And these are the people who already opened their eyes. Și aceștia sunt oamenii care deja și-au deschis ochii. They left everything Au părăsit totul and they start working for OneCoin. și au început să lucreze pentru OneCoin. Because one thing is clear, Deoarece un lucru este clar. that if a welder will work, Dacă cineva care a venit din domeniul metalurgiei poate să lucreze, in 10 months' time he can go on top 100. și în 10 luni poate să ajungă în top 100, Because it's a revolution. deoarece este o revoluție. Are you ready for the revolution? Sunteți gata pentru această revoluție? So, come on and let's work together. Haideți să muncim împreună. At the end I will thank you once again Și apoi vă mai spun din nou, for giving me such a beautiful partner. pentru că mi-ați oferit un asemenea partener minunat. This is my beautiful wife Fatima. Aceasta este soția mea minunată, Fatima. Anytime you need my help, anytime you need my help, Oricând aveți nevoie de ajutorul meu, I'm here to help you guys sunt aici să vă ajut, because I found another brother from another mother. deoarece am mai găsit și un alt frate de la o altă mamă. Very big round of applause for Cristi Kalina. Un mare rând de aplauze pentru Cristi Kalina. I congratulate Felicit all the sapphires, toți safirii, all rubies, toate rubinele, emeralds, toți marazii, diamonds diamantul, for organizing such a beautiful event. pentru că ați creat un asemenea eveniment frumos. I always thought that UK is doing the best. I always thought UK is doing the best. Întotdeauna I always thought UK is doing the best. m-am gândit totdeauna că în Marea Britanie se petrec lucrurile cele mai bune, But I'm impressed by this event. dar sunt impresionat de acest eveniment. Congratulations all of you. Felicitări vouă tuturor! We are one family. Suntem o familie, Let's work for OneCoin. să lucrăm pentru OneCoin And if you need my help, you know where I am. și dacă aveți nevoie de ajutorul meu, știți unde mă găsiți. Haide România! Thank you very much. I love you all. Vă mulțumesc foarte mult și vă iubesc!